Problema școlilor de șoferi, care îngreunează traficul rutier în municipiul Suceava, mai ales pe raza cartierului Ițcani, a fost ridicată de consilierul județean Viorel Morariu în ședința ordinară a Consiliului Județean, care a avut loc joi 29 iunie. O veche rugăminte. Întrucât strada Ițcani este supraaglomerată și sunt toate mașinile de școala de șoferi pe această stradă, vă rog dacă se poate devia aceste mașini pentru a fi mai liberă. Și cer atopului, domnul consilier Plăcintă, să discutați aceste lucruri pentru fluidizarea traficului și mai ales sunt ore, și aleg și niște ore uneori nepotrivite, dimineața când vii dinspre Rădăuți, este o coadă de care te încurcă și blochează, poate să-și aleagă și alte trasee și alte ore, că dacă prinzi niște tiruri care nu știu ce caută prin oraș sau prinzi una după alta mașini de școală de șofer, nu este în regulă pentru confortul oamenilor. Mi se pare de bun simț chestiunea asta. Am avut fericirea ca zilele trecute să-mi schimb parbrizul la mașină undeva în zona, cum zice colegul. Fericirea, ziceți? Corect, cu inimile de rigoare, da. Da. Lângă Petrom și am chemat un taxi să mă preia de acolo. Am numărat circa 27 de mașini de școală de șoferi, din care vreo 24 distinși domni instructori foloseau tehnica din dotare. Butonau, doi vorbeau la telefon și îmi puneam întrebarea cam în ce mod pot învăța cei de la volan, cei care sunt elevi. Adică e ceva absolut incredibil. Absolut incredibil. Televiziunea Intermedia a semnalat în mai multe rânduri că școlile de șoferi au transformat cartierul Ițcani într-un adevărat poligon auto spre disperarea celor care locuiesc în zonă. Cât timp pierdeți când vă duceți copiii la școală, când mergeți dumneavoastră la serviciu? Atâta pot să vă spun că niciodată nu mă uit la ceas să văd cât pierd, dar mă pornesc cu o oră de mai devreme decât ar trebui, deci și cu jumătate de oră care îmi dau undeva o oră jumătate, plus că prind semaforul de la Selgros și cât de 10 ori câteodată. Toate școlile aici, să de la aici cam pleacă, Vatra Dornei, Câmpul Lung, Siret, Rădăuți, de aici de la aici cam pleacă. Mă deranjează pentru că dacă vreau să duc copiii la școală, fac o oră până aici, până în capul ăla de pasare, o oră faci dimineața. Trebuie să pleci la 7, mai bine mergi pe jos, ajungi în 20 minute pe jos. Deci, practic, dumneavoastră spuneți că străbateți doar cartierul acesta într-o oră? Da, de la mine de acasă până la școală fac o oră dacă prind dimineața. Cam ce distanță? Câți kilometri? 5 kilometri, 4 kilometri sunt. 5 kilometri. Primarul Sucevei, Ion Lungu, a promis soluții pentru fluidizarea traficului rutier în oraș, însă rezultatele au întârziat să apară.